Timp de secole, epidemiile și bolile teribile au ținut națiuni întregi ostatice. Speriind și distrugând treptat oamenii neajutorați, au pătruns în fiecare casă și au adus groază în fiecare cătun, sat și oraș. Multe dintre aceste boli nu mai sunt cunoscute astăzi în țările dezvoltate. Febra galbenă, difteria, variola, rabia, holera, tifosul și febra tifoidă, poliomelita, rujeola au omorât și mutilat mai mulți oameni decât războaiele mondiale. Dar puțini cunosc cum a început istoria biruinței omenirii asupra acestor teribile ciume. În Bogota există un monument imens ridicat în cinstea unor copii mici, în memoria unei mari victorii asupra morții. Este vorba despre 22 de băieți cu vârsta cuprinsă între 3 și 9 ani, care prin trupurile lor curate de copii au dus prețiosul vaccin împotriva variolei în altă parte a lumii. În manualele de istorie putem găsi evenimente despre războaie care au luat vieți omenești, însă nu este scris nimic despre copiii care au salvat sute de mii de vieți omenești. Ei au fost primii misionari care au dus viața până la marginile pământului prin trupurile lor mici. Această expediție simbolizează un mare progres în medicină. Capacitatea de a folosi proprietățile de apărare ale sângelui unui om pentru a salva pe altul. În anul 1802, din Columbia în Spania, au ajuns veștile teribile privind amenințarea unei epidemii de variolă. A fost pregătită o expediție regală, compusă din marfă vie. 22 de băieți orfani între 3 și 9 ani trebuiau să livreze prin trupurile lor neprețuitul vaccin împotriva variolei pe insulele îndepărtate. Înainte de plecare, medicul a introdus o formă slabă a virusului la 2 copii. În a 10-a zi de călătorie, boala s-a maturizat pe mâinile copiilor, iar din bășici a început să se scurgă prețioasa limfă. Medicul a luat cu grijă prețiosul lichid și l-a introdus la următorii 2 băieți. Astfel, la fiecare 10 zile, el vaccina variola la 2 copii noi, ca pe parcursul întregii călătorii să fie păstrat vaccinul salvator, care rămânea în corpurile și sângele copilașilor. Când vasul a ajuns în Venezuela, vaccinul viu s-a păstrat doar pe mâna ultimului băiat. Sângele lui era singura speranță de a opri epidemia mortală. 12.000 de oameni au fost salvați și încă 28 de băieți voluntari au devenit o continuare a lanțului viu, ca prin trupurile lor să ducă vaccinul mai departe. Expediția a fost împărțită. Vasul care a plecat spre Bogota a naufragiat, dar prin îndurarea lui Dumnezeu, purtătorii sângelui scump au supraviețuit. Toți locuitorii din Bogota au primit limfa cu anticorpi și amenințarea morții s-a oprit. Apoi s-au îndreptat spre Peru și Argentina. Cealaltă parte a expediției s-a îndreptat spre Mexic și Filipine. Locuitorii acestor insule au rămas în viață datorită lanțului viu neîntrerupt a unor copii jertfitori care le-au adus vaccinul în trupurile lor. Sute de mii de oameni au fost salvați datorită primilor 22 de orfani. Astăzi, în Bogota, este ridicat un monument pentru jertfa lor. Această primă expediție, plină de pericole, a traversat jumătate de lume și a demonstrat cum calitățile de apărare ale sângelui unui om pot salva pe alt om. În 20 de ani, medicii misionari au ajuns până la fiecare sursă de infectare de pe planetă și au oprit extinderea variolei. A fost cea mai mare campanie de salvare a vieților omenești din toată istoria omenirii, care a pornit de la un orfelinat dintr-un orășel spaniol. Nimeni nu va uita primii copilași orfani care au devenit purtători ai sângelui biruitorilor. Și în același mod, pentru a salva lumea prin Evanghelia lui Hristos de epidemia păcatului, blestemelor și iadului, trebuie să rămânem copii sfinți și curați ai lui Dumnezeu. Cum a spus Hristos, fiți ca niște copilași. Pentru misiunea salvării de variolă
au fost aleși copii curați și nevinovați, deoarece mulți adulți nu puteau oferi un sânge curat, având boli venerice și infecții pe care le-ar fi transmis. La fel, doar copiii lui Dumnezeu pot să salveze lumea prin Evanghelia lui Hristos, spălați prin sângele sfânt și curat al lui Isus. Abonează-te la canalul nostru și distribuie acest clip prietenilor tăi.